În primul rând, factură de avans. Dacă pacientul plătește un avans pentru planul de tratament și solicită factură, mergeți în fișa pacientului la plăți, 3 liniuțe dreapta sus, factura avans și aici introduceți valoarea avansului plătit. La fel, discutați cu pacientul dacă dorește factură pe persoană fizică sau juridică. Vă mulțumim pentru atenția acordată și sperăm că aceste informații vă vor fi de folos în contextul în care, conform noilor reglementări, e-facturile sunt obligatorii începând cu 1 ianuarie 2024. Mult succes!